Salutare tuturor și bine v-am găsit un episod din Minecraft. Astăzi o să încercăm să vedem ce vom reuși să facem. Nu ce vom reuși să facem, o să vă arăt un tutorial, pardon, am luat cu Băgos Simulator că n-am filmat. O să vă arăt un tutorial. Celălalt a fost puțin mai... Ăla cu pușca gigantică, trebuia să fac puțin mai sus, dar v-am scris în descriere, puteți să o puneți un pic mai sus, cred că ați văzut descrierea. Adică, nu chiar descrierea, am pus-o la descriere, dar... Astăzi o să vă arăt cum să faceți o capcană. Dar mai ingenioasă, într-un fel. Se face așa. Ne trebuie... X. Ne trebuie... Unde carpetă. Dați trollul unui prieten. De asta nu. Are... Nu, deci ne trebuie în felul următor. Așa. Plus. Asta era problema. Se face așa. Deci, ne mai trebuie unde nisip. Ne trebuie unde nu găsesc. Uite, nisip. Pentru acest tutorial ne mai trebuie și un pressure plate și se procedează așa. Dar nu. Și se procedează astfel. Asta e că am uitat pe video. Ala chiar. Stați puțin cu... Așa, bun. Am făcut puțin de zorie, dar va merita. Ne trebuie iarbă. Și nu carpeta, pardon. Pressure plate-uri. Și dacă cumva vă auzi, uitați. Deci zice, ha, e o capcană. Și faceți așa o ușiță. Faceți asta, toată asta în casa lui. Și când deschide ușa, cade în groapă și mai e ce să facă. Poate să scape și... Bum! A murit. Bine tuturor, sper că v-a plăcut acest tutorial. Am fost Bădulețul Roșiatic Coșăcariu. Nu uitați să apăsați butonul de like și să scrieți un comentariu. Pa, pa!